Se ajunge și la situații în care angajații penitenciarelor sunt urmăriți și atacați de foști deținuți, acasă ori în spațiul public. Șefii Administrației Naționale a Penitenciarelor au luat o primă măsură și au decis ca cei care desfășoară activități în legătură directă cu deținuții să aibă asupra lor stații de emisie-recepție. O sentință fără precedent devenită definitivă ar putea duce la falimentarea instituțiilor financiare nebancare. Într-un proces intentat de un pensionar care s-a împrumutat pe internet și nu a mai putut să plătească ratele, judecătoria sectorului 1 i-a dat câștig de cauză datornicului. Creditele online nerambursate nu pot fi executate siliți. Ele sunt anulate fără ca banii împrumutați să mai fie restituiți, a decis judecătorul, care a stabilit că asemenea înțelegeri nu pot fi luate în seamă câtă vreme nu poartă semnătura autentică a împrumutatului și nici măcar semnătura lui electronică. Ai nevoie doar de 5 minute ca să completezi cererea pentru credit de pe site-ul nostru și vei primi răspunsul în 15 minute. Cel mai rapid și simplu. Totul funcționează online, fără costuri suplimentare și în maximă siguranță. Un militar pensionat a împrumutat anul trecut 2000 de lei ca să aibă